Începând din acest an ne-am focusat și mai mult atenția pe partea de prevenție. De ce prevenție? Pentru că este mult mai important să previi în partea medicală, nu numai în ramura stomatologică, în oricare altă ramură, decât să tratezi. În cazul nostru, nu mai trebuie să ajungi să treci printr-o fel de traume, să-ți fie frică că o să te doară, să vii de nu știu câte ori, la nu știu câte ședințe și, foarte important, să te coste foarte mult. Foarte mulți pacienți spun același lucru. Nu mă duc la stomatolog pentru că o să mă doară și o să mă coste. Și când noi avem o vorbă în popor, de ce ți-e frică nu scapi, fix acolo ajungi. Din acest motiv, prevenția este foarte importantă și am să vă explic foarte rapid. De la o carie simplă putem ajunge la o plombă, la o coroană, la un tratament de canal, la o extracție de dinte, la lucruri complicate, ca să spun așa. Din acest motiv am pregătit această surpriză în luna aprilie pentru pacienți. Toți pacienții Neoclinic care vin să-și facă o igienizare vor primi cadou acest ceas drăguț care poate fi pus pe suport și pe birou sau pe masă sau pe perete. Iar cel mai important este acest cadran care, atunci când pacientul vine și face igienizarea și primește ceasul, acest pin roșu va fi pus în dreptul degeții, iar într-un ciclu complet al cadranului vor fi 160 de zile, și anume 5 luni și 10 zile, pentru că controlul trebuie făcut de 2 ori pe an. Asta înseamnă în maxim 6 luni și igienizarea la fel. În 5 luni și 10 zile revine din nou în poziția în care te anunță că e timpul să te programezi. Ca să ai timp până în cele 6 luni, în funcție de programul tău și al medicului, al clinicii, să poți să-ți găsești o programare și să vii să faci prevenția.